Stimați apicultori, vă salut! Bine ați venit la un nou video. Cu voi este Vanoc Manole, Sudul Republicii Moldova. Astăzi a fost zi plină de lucru la familie. Am luat caturile de recoltă, am împachetat pentru iernare și vreau în acest video să arăt cum împachetez eu roii pentru iernare. De aceea, dacă ești curios, rămâi până la final. Să trecem la treabă. Deci, haideți să vedem cum se prezintă roiul. Vedem pe câte rame îl lăsăm și îl împachetăm pentru iernat. Deja este seara la noi. Așa. Așa. Scoatem tot ce nu ne trebuie pentru iernare. Deci rămile care erau după diafragmă, la fel, le scoatem. La fel și diafragmă o scoatem. Roi este pe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rame. Deci avem o ramă pentru margină. Eu zic că merge. Aș fi dorit să fie mult mai plină, dar este ok și așa. Așa. Vedem o ramă tot foarte frumoasă, pe parte și pe alta. Tot este bună pentru iernare. Luăm tratamentele, nu mai avem nevoie, deja vom face altceva, alt tratament. Așa. Deci rama aceasta mi-o însemn, care cea mai puțină mâncare. Așa, este bine. Și văd ceva cu iet aici. Așa, și acest tratament îl luăm. Așa, avem aici puiet. Mie nu-mi place rama, nu este destul pentru o ramă ca să fie bună pentru iernare. Dar avem puiet și nu vreau să pierdem puietul acesta. Vedem aici un puiet frumos. Eu îmi însemn rama aceasta. Întotdeauna am un semn care îl fac aici în colț. Știu că această ramă este pentru a fi scoasă. Deci după ce avem o ramă cu polen și miere, dar e așa, verificăm să nu fie regina aici. Și nu este. Eu rama aceasta o scot pentru că are polen, va fi bună pentru primăvară, dar are puțină miere, foarte puțină miere.
Deci am dus acea ramă. Și încă o ramă care este la urmă. Cu miere. Deci nu este destulă miere, nu mi se pare că e destulă, dar asta o lăsăm până când. Deci aceasta pe care eu am însemnat-o, eu o voi scoate mai târziu. Deci eu mi-am însemnat-o, știu că numărul 13 am de luat o ramă, pentru că este foarte slab. Așa. Scoatem diafragmele. Și deci 1, 2, 3, 4, 5, 6. O voi lăsa posibil pe 5 rame. Una o voi scoate puțin mai târziu. Este bine populat, văd, această familie. Așa. Știți că întotdeauna, ca și ultimul stup, pui cam tot ce ți-a rămas, da? Deci am așa diafragme care are polisterien înăuntru. Și mi-a rămas foarte multe. Și mai pun un polisterien lamunit așa, din bucăți, de 3 cm. Margină familia. La fel pun penoplast, are înăuntru penoplast, așa diafragmă, și mai avem ceva, o diafragmă care cam este prea mare, o tăiem imediat. Punem și un penoplast extrudat, așa, frumos. Deci, la mine capacele au tot penoplast extrudat la 2 cm și este foarte bine. Voi pune pelicula, am o pernuță, deci pun și pernuța și cam acest lucru este finisat pentru... Am pachetat această familie la Iarna. Deci cu voi a fost Vanoc Manole, sănătate și numai bine, prieteni. Pa, pa!